Bună seara și bine ați venit la prima întâlnire, o altfel de întâlnire, interviul de vineri. Apreciez foarte mult în momentul în care veniți la aceste întâlniri și sunteți cu noi live, dar să știți că aceste întâlniri, aceste interviuri se vor înregistra pentru că oamenii pe care am să îi provoc la un astfel de interviu scurt. Sunt oameni deosebiți, oameni care fac parte din lumea noastră aromată, oameni care au experiență atât cu produsul doTERRA, cât și cu businessul doTERRA și cu viața, comunitatea și tot ceea ce înseamnă doTERRA pentru noi. Și ca prim invitat o am pe minunata Iulia Lazar din București, omul și prieten, cel care mi-a devenit prieten prin intermediul doTERRA și mă bucur enorm că această comunitate exact despre asta este. Creează prietenii, la început cunoștințe în doTERRA, ca apoi să se dezvolte niște prietenii extraordinare cu Iulia, împreună cu Iulia și mai sunt și alți educatori Diamond Club în această perioadă, septembrie, octombrie, noiembrie, și în momentul în care participați la un astfel de Zoom pe care un educator Diamond Club îl pune la dispoziție, să știți că aveți și anumite cadouri și acum vorbesc cu cei care sunt noi, care își doresc să facă parte din lumea noastră aromată în următoarele luni, adică în această lună, septembrie, octombrie și noiembrie. Bun, bună, Iulia, și îți mulțumesc că ai acceptat invitația mea. Da, este ora 15, este după ora de prânz și sunt încântată că atâtea persoane sunt acum alături de noi, iar pe Iulia o, o felicit încă o dată pentru că a acceptat și vreau să știu așa, Iulia, uh, în ce moment din viața ta și acum cât timp ai ajuns în această lume numită doTERRA? Uh, Bună, Ralu! Îți mulțumesc că mi-ai dat șansa să sparg eu gheața. Eu de câte ori văd câte un Zoom așa fabulos, cum a fost săptămâna asta, așa, nu-mi pierd încrederea în mine, dar zic, ce informații am eu de dat când sunt atâtea informații valoroase? Și pe mine m-a ținut cel mai mult în loc credința asta a mea. În februarie 2018, atunci am făcut eu prima mea comandă, și cred că în ultimele zile din luna februarie au venit uleiurile. Ana mea avea încă 6 ani jumătate, cam așa. Și am clacat într-un moment în care știu că n-am să uit, nu pot să uit asta. Venisem cu ea din spital după o noapte nedormită și așteptam să se deschidă farmacia ca să pot să cumpăr din nou o sacoșă de medicamente. Da, atunci. Și în martie, început de martie, sfârșit de februarie, am început eu să iau contact cu aceste uleiuri. Întrebare. Știai ce înseamnă un ulei esențial înainte să-ți Habar nu achiziționezi aveam. kitul? Habar nu aveam ce e la ulei esențial. Aveam în casă niște sticluțe cu uleiuri esențiale de-astea chimicale, de-astea de 5-10 lei. Le foloseam cu candeluță și să miroase frumos în casă. Și cumpărasem când Ana avea vreo 4 ani, o singură dată din Plafar, din farmacie, de fapt din farmacie luam cele mai multe, de la Fares, cred că Biomicin se numește. Mi s-a părut că pute îngrozitor, dar intrarea Anei în colectivitate pentru noi a fost un calvar. Adică prima dată când Ana a intrat la grădiniță, în noiembrie s-a îmbolnăvit atât de rău încât am retras-o. Și am zis, hai să o țin acasă, aveam bonă, să o țin acasă până prin februarie-martie, să apuce organismul ei să-și revină un pic. Ce pățea Ana? Avea probleme respiratorii, avea bronșite asmatiforme
dar în momentul în care ajungeam cu ea în camera de gardă, se auzeau așa niște foi din plămânii ei, uh, toate de la adrenalină, dexametazonă, ca să reușească să o facă să respire. Și deci erau partea asta de probleme respiratorii, enterocolite și, bineînțeles, alergii și dermatite care mai de care. Um, Pentru mine toamna era iadul. În capul meu era că, de fapt, toamna și primăvara erau vârfurile, că era greu tot timpul, dar astea erau vârfuri. De altfel, eu am ținut bună până când Ana a terminat clasa a patra, dar și cu ideea asta că trebuia să muncesc, să plec la muncă și nu avea cine să stea cu copilul. Copilul era mai mult acasă. Mama mea este educatoare și atunci aveam în casă un dulap plin cu medicamente, aveam ușa frigiderului plină cu tot soiul de substanțe menite să pot interveni la orice oră din zi și din noapte. De obicei se întâmplau vinerea și în weekend și noaptea. Și bineînțeles că asta cu imunizarea o testam și eu și cumpăram și din plafar tot soiul de produse menite să îi susțină cât de cât sistemul imunitar al copilului. Noțiunea asta o aveam, adică nu eram complet ignorantă și știam, dar informațiile mele erau totuși foarte puține uitându-mă așa în timp. Și Ronela, care mi este prietenă și care mă știa mulți ani înainte de a descoperi doTERRA, a încercat să mă contacteze, m-a contactat în 2017 de 2 ori, știind că de câte ori vorbeam ce faci, ce-ți face copilul, eu eram rău, copilul meu era tot timpul bonlăvicios și bonlav, m-a sunat și pe mine, cum facem și noi de altfel. Am descoperit apa caldă, că asta a fost senzația mea. Și i-am spus că dacă mai îndrăznește să mă sune să-mi vândă ceva, îi dau bloc. De 2 ori a încercat, că mă știe așa că sunt încăpățânată și îndârjită. Nu eram dispusă să ascult nimic. Mă săturasem de cele mai bune, ale mele și cele mai bune, astea bio, eco, ale noastre și cele mai eficiente. Nu mai eram dispusă să ascult nimic. Intrasem așa într-un carusel. Eu am respectat specialiștii. Eu când mă duc la mine, când vine cineva și mă întreabă, îmi cere părerea pe domeniul meu de activitate, eu caut să-mi dau măsura talentului și poate greșesc, poate nu, la fel și ei. Mă duceam la specialist. Toată puterea acolo era, eu nu știam nimic, specialistul rezolva copilul. Situația escaladase rău de tot. Ana era burete pentru orice virus. În clasă, la grădiniță, dacă era vreo epidemie, ceva, 2, 3 cazuri, Ana era clar acolo în top și formele erau din ce în ce mai grave. Și a concluzionat cu mononucleoza. Luase Epstein-Barul și avea ganglionii limfatici la gât cât mingiuțele. Ăla a fost un moment în care efectiv eram panicată pentru că situația era degringolada în plină desfășurare. Și după episodul ăla, când cred că mi-am dat ultimii bani în spital, mă duceam cu ea și la clinici, la spitalele private, mă rog. Uh, și am sunat-o eu pe Ronela Deci și după i-am ce ai spus, refuzat-o de mai multe ori, da. Și mai apucasem cu vreo 2 săptămâni înainte, că așa ne vine informația, să văd un documentar, Adevărul despre cancere, unde unii vorbeau cum au intrat ei în remisii totale, fără abordări alopate, și vorbeau de frankincense, nici nu știam, nu reușeam, eu știam engleză, să pronunț frankincense, ce-o fi ăla, am căutat pe Google, ulei esențial de tămâie și atunci mi-a picat fisa și mi-am amintit de Ronela. Și am sunat-o și i-am spus, trimitem dracului și mie de alea ce ai vrut să-mi vinzi, că așa i-am zis, pentru că nu mai pot. Și de acolo nici eu nu eram dispusă la și deschisă către dialog. Am lăsat-o să-mi recomande ea pentru că problemele mele erau sute, habar n-aveam ce e aia și cum se folosesc. Mi-a dat un PDF
cu 4 pagini, rețetar pentru o familie sănătoasă, pe care l-am printat. Și au venit alea. Era perioada de Diamond Club, când m-am bucurat foarte tare că am primit un ulei cadou. Eram la birou, așa, lumea în jurul meu, deja începuseră cu părerile. Mamă, câți bani ai dat, ce nebună ești, știm noi ceva mai ieftin. Eu eram foarte fericită cu uleiurile mele, am văzut că am și un diffuser. Mi-a dat rețetarul, l-am printat color, pentru că acasă aveam bonă. În capul meu era că ca să fie bine, trebuie să bagi mult, pentru că eu, Nana, băgam seringi, seringi, seringi. Copilul meu a înghițit și a făcut tot ce așa, pentru că de mică îi spuneam de la 3 ani, știu că este rău la gust, te rog frumos să înghiți ca să te faci bine. Și atunci Ana mea nu mai reacționa, își dorea și ea să-i fie bine. Le-am luat pe toate. Primul lucru care mi s-a părut de bun simț să-l fac, să deschid fiecare sticlă și să miros. Unele mi s-au părut că put groaznic, altele mi-au plăcut. Și am venit acasă fericită cu coletul meu și am început să ameninț inclusiv Bona. Bona, care n-a suportat cât a stat la noi în casă, n-a suportat mirosul, dar o amenințam să ungă copilul pentru că trebuia uns de 3 ori pe zi. Am înțeles regula, diffuserul non-stop și am căutat acolo ce mă interesa pe mine. I-am făcut diluție copilului să o ung pe coloană și pe tălpi și am fost Câți ani avea perseverent. atunci, Ana? Câți ani avea când Ana ați avea început? 6 ani jumătate, Ok. în iunie a făcut 7 ani. Deci februarie, 6 ani și 8 luni. Avea, cred că, 30-35 de kg, era slabă, costelivă, așa, pentru că era un copil bolnăvicios. Imaginează-ți, după o enterocolită, stătea în perfuzii și câte 22 de ore pentru că era deshidratată, ce s-a pus să mănânci, unde să mai intre și mâncare într-un stomac dat peste cap de antibiotice și de tot soiul de substanțe pe care le băgam în ea, seringi, seringi. Deci era, hai, și pe asta, și pe asta, și pe asta. Cumpărasem miere de manuca, de 100 de euro borcanul. Avea, că aveam și de astea, hai să și susținem. Dar din acel moment, diffuserul ăla încă funcționează. Diffuserul ăla a mers în fiecare noapte, ziua dacă era acasă încă sub tratament, îmi mergea și ziua. Cu er și lavandă, alea două au fost sfinte. Și bineînțeles, îi făcusem bombă de imunitate și după care am început să caut rețete și pentru partea de ganglioni limfatici, avea Aslo 900 și ceva. Astea au fost primele mele experiențe. Până în iunie, când au luat vacanță, copilul a luat ce am avut și ce i-am dat. În iunie a venit vara, s-a dus la mama, am dus-o la mama la Bacău și a stat la munte. I-am dat roloane mamei să o ungă. În toamnă, când venea toamna, mă pregăteam, lustruiam omronul, aparatul la nebulizatorul uh, și am văzut că nu se îmbolnăvește. Acum făcuse 7 ani în iunie, când mi s-a mai spus, dragă, se imunizează după o vârstă. Așa este. Sistemul imunitar al unui copil se îmbunătățește cu vârsta, dar n-a fost că a făcut de la 6 ani 14 deodată. A făcut 7 și 3 luni, 2 luni, câte au fost. În timpul ăsta, deși nu prea mă înduram, dar ca să testez ce-i dau copilului, am început să-mi pun și eu în apă, am început să beau și eu ceva. Șocul pentru mine a fost în momentul în care eu la menstruații, primele 2 zile nu funcționam și dozele pe care le luam de antiinflamatoare erau pentru un cal. Nu funcționam. Și în momentul în care eu mi-am pus de blue pe abdomenul inferior și am văzut că în 5 minute nu mă mai doare burta, m-am mirat că mă așteptam să mă doară și ăla a fost primul meu impact. După care au venit problemele cronice, că aveam o constipație cronică, erau multe cronicizate în organismul meu și pe rând am văzut cum se desfășoară lucrurile.
Până în toamnă nu am intrat în cont să-mi fac comanda mea, îmi dădea doTERRA reminder, Ronel am setase un template de loialitate, pentru că acele 10 uleiuri pe care eu le aveam, 11, acopereau multe nevoi, dar aș mai fi putut lua și Deci să înțeleg altele. că Home Essential a fost pachetul cu Da, care te-ai kitul înregistrat. farmaciei casei. Mhm. Repet, nu știam ce e la ulei esențial, nu înțelegeam cum 6 picături din aia și cu 6 din aia și cu 6 din aia o să-mi facă mie bine copilul, așa ziceam. Îmi spui tu mie că 6 picături rezolvă treaba. Câteva picături au rezolvat o verucă pe care o avea în talpă. Era o perioadă în care mergeam cu ea des la un spital de boli infecțioase, era monitorizată pentru că avea mononucleoza și atunci îi făceau și ecografii, verificau splina și restul parametrilor. Și în perioada asta avea și o verucă în talpă care era foarte mare și deja o deranja la mers. Și verucă pe care am rezolvat-o cu ajutorul uleiului de oregano. Dar le aveam în kit și informațiile mele erau, intrasem și eu în grupul Friends of Wales, am început să mai caut informații, dar în continuare, la început, ziceam sunt scumpe, deși uh, scump era și când era bolnavă și dădeam banii pe medicamente. Iar din toamnă, în vară, n-am intrat, a fost Bogo și am trimis baronelei să-mi ia nu știu ce Bogo, atât de îndărătnică eram. Și atunci am descoperit eu geranium, cred. Uh, și atunci mi-am dorit să mi le pot permite și faptul că din toamnă Ana nu s-a mai îmbolnăvit, sumele alea pe care eu le lăsam în farmacie și în spitale, am direcționat așa un buget lunar ca să pot și eu să câștig, să comprimez și eu cadourile lunii. Te-ai dat cu lemongrass. Lemongrassul cred că a fost primul ulei pe care eu l-am primit cadou la o comandă de loialitate. Ulei pe care îl consum de atunci nu lipsește din casă. Când am mai auzit eu și că se cheamă tămâia săracilor, am zis pe ăsta, uite, pe ăsta mi-l permit. Uh, și ușor, ușor, și din acel moment fac comenzi lunar, nu doar o comandă. Au fost perioade când am făcut doar una, dar fac comenzi pentru că ce s-a întâmplat mai departe a fost radical diferit. Mi Asta s-a vreau să te schimbat. întreb, asta era următoarea mea întrebare. Care este diferența între, să zicem, toamna 2019 sau 2018 și toamna asta, 2025? Care sunt diferențele? Diferențele sunt de câțiva ani încoace, pentru că la mine toamna nu mai este cu frică. Eu nu mai am, în primul rând, eu nu mai am ideea de frică și de panică, intră în colectivitate. Imunizarea și susținerea organismului în orice perioadă, pentru mine este o prioritate. Ana, acum, de exemplu, intră în clasa 8-a și atunci, pentru mine, m-a interesat să am uleiurile de care ea are nevoie ca să fie focusată, ca să poată asimila informația, ca să nu se simtă obosită, ca să funcționeze optim. Ea face și gimnastică de 3 ori pe săptămână și nu vrea să renunțe. Programul ei este încărcat. Am mai testat pe ea din punctul ăsta de vedere când nu avea chef să facă pregătire, iar ea nu zice, nu-i spune profesorului în față, nu am chef, dar îmi plângea mie și îi puneam în diffuser înainte să înceapă, face și pregătire pe Zoom. Și să-mi spună profesorul la sfârșitul ședinței cât de atent a fost Ana, a cerut și să facă lucreze suplimentar. Și atunci caut să o susțin din punctul ăsta de vedere. Partea asta de, uite, a fost plecată în tabără. Ea în perioada verii, ia constant probiotice, ia zilnic și i-am dat la ea un guard, îi mai dau și soft gel-uri să-i fie ușor, deși ea își face, și roloane. Are gata făcute roloane. Că îmi spunea că la camera ei era camera de gardă, că veneau colegele care aveau dureri la menstruație, știau că Ana are câte ceva. M-am gândit că pleacă într-o tabără și, na, credințele mele, să nu mănânce ceva, să-i
nu-i priască sau cum se mai întâmplă în cazul de enterocolite. N-a avut nicio problemă, evident, dar le ia deja și le are deja în instalație. Adică nu aștept să răcească sau să îi se înfunde nasul. Ana nu mai are probleme cu alergiile, nu mai are dermatite atopice, toate au dispărut în timp. Pentru mine, primul șoc a fost când, într-o iarnă în care a fost și epidemie de scarlatină la ea în clasă, Ana mea n-a avut nimic și știu că văzusem un Zoom cu Biliana și vorbea despre probioticele doTERRA, pentru că, să știi, partea de suplimente, pe astea le-am achiziționat în 2019, pentru că mie mi-era frică de suplimente alimentare și de vitamine. În copilăria mea, pentru că eu nu mâncam mult, mama mi-a dat prin clasa 7 niște vitamine ca să mă susțină tot așa. Și eu am avut probleme cu greutatea până târziu în viață, până prin 2003 mai exact. Și aveam teama asta de ce fel de vitamine băgăm în noi, care sunt aiurea procesate și au în ele și substanțe care nu ne fac bine și nu-mi doream nici copilului să-i declanșez o poftă de mâncare aiurea, nici... Și abia în anul următor și în momentul în care am văzut care e diferența între un probiotic promovat la televizor sau recomandat de medicul de familie și luat din farmacie și probioticele doTERRA, s-a văzut, deci în fiecare seară au luat un plic de probiotic, adică n-a fost nimic wow. Și mierea cu uleiuri, îi mai dădeam și capsule intern când simțeam și diffuserul, care a fost sfânt. La un copil e foarte ușor să aibă diffuserul la capul patului pe noptieră. Perfect, perfect. Iulia, nici nu ne-am dat seama cum a trecut timpul. Mai avem 5 minute și ultima mea întrebare pentru tine este așa. Având în vedere experiența ta cu uleiurile, având în vedere că ești fericita posesoare a unei adolescente minunate care deja folosește de 8 ani de zile uleiurile esențiale și, cum ai început să spui, și suplimentele alimentare, întrebarea este, cum ai încuraja o mămică care acum intră în lumea uleiurilor esențiale, în lumea noastră doTERRA, ce ai încuraja-o să folosească având un copil adolescent care intră acum în comunitate și, repet, adolescent, cred că ești foarte, foarte în măsură să dai așa o îndrumare mămicilor care sunt în aceeași situație ca a ta. Păi, mămicilor de adolescenți le recomand într-adevăr câteva uleiuri menite să-i susțină pe managementul emoțiilor și din acel kit, că doTERRA a gândit totuși aceste pachete cu scopul de a ne ajuta pe noi ăștia care nu știm că nu trebuie să fii specializat în ramura asta ca să le începi să le folosești. Trebuie să știi că ele se inhalează, se pun pe piele diluate în principiu ca să nu iriți dacă e vreun ulei mai dur sau să le prelungești durata de acțiune și intern, astea sunt cele trei metode, să respecti proporțiile, da, mai bine mai puțin decât mai mult, nu știi unde să pui în talpă și pui în diffuser, că nu ai ce să greșești. Singura regulă de aur este perseverența și contează mai mult decât cantitatea perseverența. Pe adolescenți, pe managementul emoțiilor, cel puțin și terapia asta cu uleiurile esențiale își produce efectele imediat din punct de vedere mood management, trec de la o stare la alta și au nevoie să fie susținuți. Partea asta, uleiul de lemn, uleiul de rozmarin, uleiul de mentă, care îi ajută să rețină informații, să le funcționeze creierul optim. Bineînțeles că orice ulei are un spectru foarte larg, dar astea sunt principalele trei uleiuri. Motivate-ul, că n-au chef nici să citească, nici să învețe, abia așteaptă să ducă la școală să socializeze. Marea lor majoritate. Dar Ana am și cere, îmi zice, mie și mie un motivate, că n-am niciun chef. Adică deja știe, nu trebuie să existe. Dacă ar exista în orice casă un aer, lavandă și un guard care să fie folosite zilnic,
Ana ia înainte să plece la școală, astfel încât în orele alea cât ea este în colectivitate, intră în contact cu virus, corpul ei este protejat și, bineînțeles, sunt probioticele în fiecare zi, deci astea o dată pe zi noi nu le-am mai oprit. Anei, de exemplu, am ales să-i dau bone nutrient în perioada asta, pentru că face și sport, pentru că din LLV nu vrea să bea vmg deși este foarte bun la gust, dar înghite pastilele, capsule de LLV, eu îi dau Anei LLV. În primul și în Deci primul rând, mergeți și pe suplimente alimentare și acum dacă da, face mai mult sport, inclusiv bon nutrient. normal că mergem și pe suplimente alimentare, pentru că, deși uleiurile au vitamine și ingerând uleiuri esențiale aduci aport, consider că e bine să suplimentăm. Repet, nu mai are dereglări hormonale, a avut cazuri izolate de sinuzită. De ce? Când vine frigul, prin noiembrie și sunt vânturi, ea e adolescentă, nu e cool să-ți pui căciulă. Și atunci, până la școală, merge pe jos și o bate vântul și îi se înfundă nasul. Dar dându-i cimbru, busuioc și măghiran intern ca să o susțin, și are și rolon cu care se unge, ca să o susțin din punctul ăsta de vedere, ne-am trezit că menstruațiile ei sunt mai mult decât ușor de dus. Ea e pasionată de acrobatică, ridică, clar e un efort pentru organismul ei și mi-a zis: mami, mi s-a reglat și nu o doare, pe ea nu doare burtica, nu umblă desculț, adică nu tracasez, pentru că știu că e în siguranță, știu că dacă eu o susțin, cum mă susține și pe mine, nu o să mai ajungă în situații din acelea tragice. Deci viața noastră s-a schimbat radical. Kitul Home Essentials, pe acest kit eu l-am cumpărat de nenumărate rânduri, nu mai știu de câte ori, că am în casă 3 difuzere, mama, mătuși, verișori, le-am mai schimbat. Am mai multe difuzere în casă, fiecare în camera ei. Kitul Home Essentials este cel mai bun raport cantitate-preț. Să zicem că pentru situații de astea extraordinare, că la început poți spune că ți se pare scump pentru că nu știi ce fac. Și nimeni nu stă, sau mai sunt materiale unde ți împarte la per picătură și acolo vezi că de fapt ele sunt rentabile. Există și Family Essentials. Luna asta este atât de generoasă oferta, cu șanse, acel adaptiv, apropo de ulei pentru adolescenți sau pentru copiii care intră în colectivitate. Mama educatoare, mama când avea grupă mică, își lua bătaie, pentru că sunt copii care sunt rupți de mamă de acasă, se adaptează. Da, nu e ușor pentru ei să se adapteze în colectivitate. doTERRA ne dă și varianta de 15 ml și rolon, un ulei care susține enorm schimbările astea de mediu și de tot ce se întâmplă în jur. Noi cei care le promovăm, noi nu vindem uleiuri, noi le promovăm și noi promovăm aceste produse. Eu sunt un produs al produsului. Din 2019 nu mai am niciun medicament alopat, nu am mai folosit, am mai avut experiențe care n-au făcut decât să-mi întărească convingerea că sunt niște produse extrem de potente și mie personal, deși încercasem și homeopatie și alte variante, mi se pare o variantă rachetă. Acționează repede, nu trebuie să știi multe, trebuie doar să le pui pe tine. Bun, îți Mulțumesc! mulțumesc. Mulțumesc, Iulia! A fost un interviu spumos, exact cum ești și tu. Mă bucur că am început seria interviurilor cu tine. Cred că poate fi un exemplu foarte bun începutul Iuliei, cum ne-a povestit cum a refuzat-o total pe Ronela ca apoi să meargă ea să ceară informație și văzând și cum au reușit să modifice acea parte din frigider care era plină de medicamente, să ajungă să aibă o viață naturală și sănătoasă cu uleiurile, chiar dacă nu le cunoștea înainte. Iulia, îți mulțumesc foarte mult pentru acest interviu. Și eu, Yeah. Ralu. Vă mulțumesc.
și de-abia aștept cu voi și cu invitații mei să ne vedem. Mulțumesc tare mult, Iulia! Ne vedem vinerea viitoare, tot de la ora 15, ora României. Mulțumesc! Și mâine ne vedem, Și nu? mâine, Mâine și nu e mâine, da, sâmbătă? tot timpul, sâmbătă dimineață ne vedem, da, da, da. Mulțumesc, Iulia! Ne vedem în Bine. fiecare sâmbătă dimineață de la ora 10, ora României, mărturii și experiențe, la cafea, cu Ralu în pijama. Mulțumesc! Apu. Ok, stai să opresc înregistrarea. Are you sure you want to stop?